Lasă-mă care mă uși pe alea, stopă. Articolul 4, articolul 4, Camera de la Gabi, îl putem irie, da. Avem. Așa oră, Primar cu... primar este totul. Nu, stai mă! Consilier este vicele care avem acum. Da. Așa, doamna primare, asta, vicele, nu mai știu cum o cheamă, Elena, colega asta, vicele al vicepreședinții, consilier, ăsta, butosul, dar nu este închesta. Așa cum e? Doamna președinții... Mergi acasă, pleci-o. Mergi acasă. Mă dă meteo, zici de meteo. Bă, eu n-am filmat. Filmează și tu, în direct. Filmează și tu. Am eu în pauză. Și de aici. Play. Să mor, zic, stai așa. Domnule consilier, domn președinte, lasă-mă mă că știu. Băi, lasă-l mă, l-auzi că știe. Ia știm. Cine, ia uite aici. Domn consilier, domn primar, Bă, uite aici. Aici, aici. domn consilier, care este? Domnul Iliescu, domnul ăsta, Constantinescu? Cum-i domnul președinte? Domnul Iliescu, domnul președinte, vă invit cu multă sănătate. Vă iubim. Ne alege cineva prin noi? Nu. Ne alege puica. Multă sănătate. Capul sus, băi, ce? Capul sus, bă. Da. Capul sus, Să mă. rămână sănătate. Deci mă deranjat. Capul sus, place poate. Băi, stai drept. Ia stai, mă. Dar știu, hai, las-o. Cine? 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 Ia uite aici, uite. Hai, Băi, stai ca șmecheri, mă, băi. Stai aici, stai ca șmecheri. Băi, stai mă așa ca șmecheri, fac poz. Stai mă ca șmecheri, capul sus acolo, faci poz. domn președinte, stați puțin, că ne-am găsit amândoi. Asta e domnul consilier. Ia eu în locul președintei. Sunt populist și consilier. Eu cu Ceantadică, unul Angelță. Da, da, am primit la brigă. Consilier, la oameni le dau pământ de gheață. Nu moacă. Așa? Domnul consilier, ce spuneți? Cum ne facem bine? Mai judecăm amândoi? Ori ce facem? Dar să-i devolesc. Eu ce să spune? Domnul președinte, domnul Iliescu, nu mai pleceți treaba, aia? Domnișoară, ce spuneți? E bună? Cum ne plecăm bine? Consilier, ori dirier? Ne băgați în consilier? Cum ne băgați? Ia ziceți, o să rămână. Ceva meteo, domnul, mai aveți? Iar te rog, vreme, va schimba mâine
Zăpadă până la 2 km. Hai că ai o țuică din partea asta. 2 km jumate. Nu mă scăpă că Bă, dar pune ochelarii la ochi, că nu îmi vezi bine. Băi, nașule, pune-mă la ochi. Ne vezi cine vine mașină răsturnate acolo? Așa, băi, nașule, ce dracu, vorba aia. Bă, la ochi, bă, saliule. Hai la cupul, hai la cupul. Bă, dă-ți arătă, știu așa, fac o sacu cu cele. Mă, știu că fac și chiar cu cele. Da? Ești frumos, da? Gata, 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 ți-am făcut. Hai, pune-i, aranjează-i drept. Faci-mă poz la mână. Ai tot frumos de da. O lasă. Mate. Maruti. Maruti, dă-mă cheamă și pe băiatul. Acum ăsta, domnule, ăsta, domnule Iliescu. La Gageană? Care aveți problema? Acum vreau să vin la tu. Problema e